Hai de capul meu. Ce-i asta, frate? Ce-i asta? Ce-i asta? 28 ori. De unde să încep? Care-i începutul? Ce scrie aici, frate? Și asta ce-i? Ce-i asta? O paranteză cu scolioză? De ce e așa cârnă? Oh. Bun. Hai. Alo, alo, gata. Trezește-te. Hai, fă-ți treaba. Deci, acesta este un triunghi. Un triunghi și multe pătrățele pe lângă. Ce pot să înțeleg eu de aici? Ce? Paranteză cu scolioză 8, paranteză sănătoasă 6 plus 2. Închidem altă paranteză sănătoasă minus cei aici, frate. Cine? Cine te-a inventat? Cine? Hai că se poate. Hai, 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 hai. Ieși. Concentrare.